În trecut, atunci când tehnologia nu era atât de avansată, cercetătorii militari apelau la tot felul de trucuri pentru a reuși să obțină un avantaj în fața inamicului. Dintre aceste idei inovatoare, proiectele ce implicau animale folosite ca arme erau printre cele mai discutate. Focoase nucleare pline de pui. În 1957, în timpul războiului rece, britanicii se gândeau la demararea unui proiect cel puțin ciudat. Astfel, se dorea îngroparea unor focoase nucleare pe teritoriul german ca un mecanism de siguranță în cazul în care armata sovietică avea să invadeze din est Europa. Cu toate astea, cum temperaturile din timpul iernii erau foarte scăzute în nordul Germaniei, focoasele nucleare nu aveau să funcționeze. Oamenii de știință s-au gândit să folosească pui în interiorul carcaselor pentru a încălzi circuitele electronice. Până la urmă, proiectul a fost anulat, britanicii fiind îngrijorați de consecințele detonării acelor dispozitive pe teritoriul aliat. Șoim, anticomunicare. În timpul celui de-al doilea război mondial, Marea Britanie a folosit peste 250.000 de porumbei călători care obțineau mesaje de la trupele aflate în spatele liniilor inamice. Un astfel de porumbel era instruit să călătorească mai mult de 1800 de kilometri într-o locație precisă și fără a transmite semnale care ar fi putut fi detectate de inamici. Cum și nemții se foloseau de aceeași tactică, britanicii au instruit câțiva șoimi care să patruleze spațiul aerian britanic și să intercepteze porumbeii folosiți de partea adversă. Se pare că proiectul șoimilor anticomunicare a fost unul de succes. Delfini antiterorism. Încă din anii 60, Marina Statelor Unite ale Americii a dedicat mult timp și fonduri antrenării diverselor animale pentru război. Delfinii erau cel mai des antrenați în acest scop, având capacitatea de a detecta minele subacvatice pentru ca mai apoi să alerteze cea mai apropiată patrulă. În Seattle, delfinii și leii de mare par a face o echipă grozavă atunci când vine vorba de detectarea și capturarea intrușilor umani. Când se sesizează un înotător, delfinul înoată până la cea mai apropiată navă a marinei, în vreme ce leul de mare reușește să captureze intrusul. Și Uniunea Sovietică folosea în trecut delfinii pentru a ataca navele inamice. Bomba liliac. Bomba liliac a fost dezvoltată de americani, mai precis de Lytle S. Adams și aprobată de președintele Roosevelt. Acest proiect implica umplerea unei carcase de bombă cu lilieci care hibernau. La o altitudine anume, carcasa se deschidea și lilieci ajungeau pe casele sau copacii din Japonia. Fiecare liliac avea atașată o încărcătură, o mini-bombă care exploda la aterizare. La un moment dat, în timpul celui de-al doilea război mondial, proiectul a reprezentat strategia principală a Americii, însă a fost abandonat atunci când s-a dorit să se investească mai mult în bomba atomică. Șoareci modificați genetic pentru a detecta minele de teren. Minele de teren din zonele de război vechi reprezintă și astăzi un pericol real pentru civili. Detectarea lor de către soldați este extrem de periculoasă, așa că cercetătorii lucrau la modificarea genetică a unui șoarece care să lucreze împreună cu soldații și să inspecteze mai mult de 300 de metri pătrați în câteva ore. Acești șoareci modificați genetic ar avea un miros de 500 de ori mai fin decât șoarecii normali și sunt suficient de mici pentru a nu declanșa minele de teren. Armata URSS, crearea primului om maimuță. În anii 20, Stalin avea planuri mărețe în încercarea de a crea prima ființă umană invincibilă și insensibilă la durere. Stalin dorea să creeze o rasă de supersoldați prin încrucișarea dintre cimpanzei și oameni. Omul de știință, Ilya Ivanov, a fost desemnat să conducă acest proiect. Mai întâi, Ivanov a încercat să impregneze sperma umană femelelor cimpanzeu, însă această primă etapă s-a dovedit a fi un eșec. Apoi s-a dorit folosirea spermei unui mascul cimpanzeu pe o femeie, însă singurul mascul de vârstă reproducătoare a murit înainte ca Ivanov să înceapă aceasta a doua etapă. Câini de război în vremea vechilor greci. În Grecia antică, câinii războinici au fost unii dintre cei mai feroci adversari pe câmpul de luptă. În secolul 7 înainte de Hristos, orașul Magnezia a început să suplimenteze forțele militare cu câini antrenați rasa Mastiff, câini care pot ajunge și la 113 kg. Soldații trimiteau câini în primă confruntare dintre cele două armate, după care începea bătălia propriu-zisă. Bombele surprize. În 1994, forțele aeriene ale Statelor Unite au conceput un tip de bombe neletale, dar care să enerveze sau să schimbe foarte mult comportamentul inamicilor. Bombele Bad Guy erau trimise pe teritoriul advers și conțineau feromoni care să atragă albine și viespi, substanțe care să provoace halenă severă și persistență sau care să schimbe pentru un timp orientarea sexuală. Bombele cu șerpi. Generalul militar Hannibal este faimos pentru atacul asupra Romei. După acest episod, la un moment dat, Hannibal a purtat o bătălie contra lui Eumenes al II-lea, regele Pergamon. Lupta s-a dat pe mare, iar inamicii erau clar peste armata lui Hannibal din punct de vedere numeric.
așa că Hannibal a apelat la un truc aruncând asupra navei în care se afla regele borcane pline cu șerpi veninoși. Bineînțeles, regele s-a speriat, s-a retras, iar celelalte nave l-au urmat. Vă mulțumesc mult pentru vizionare! Dacă strângem 2000 de like-uri la acest video, voi face în curând un Q&A. Lăsați întrebări în secțiunea de comentarii.